Mamă, ce bășină am dat, n-aveți idee. Ești bun. Bă, Marina, frate mic. E. Nu știu dacă ai observat, dar eu mereu când mai vin la calculator vă întreb, bă, ce credeți că mănânc, ce credeți că am mâncat? Ia mă, ia. Bă, tu vezi mă că eu nu stau mănânc și nu mă fac mare cu ei odată în pula mea. Păi că așa e felul tău. Nu, trebuie să fac sală. No. Sau trebuie să fac niște exerciții, că eu doar mănânc și stau toată ziua la calculator, ca un copil rat acestul. Ar trebui să se pună pe tine dacă mănânci mult și stai toată ziua la calculator. Bă, nu neapărat. Dacă mănâncă mult și nu face sport. Bă, nu tot, bă, el poate are arderile altfel. Sunt niște lucruri diferite aici. Da. Uite, așa era prietenul al meu, Andrei, ăsta, Antonio, că tu știi. Mhm. Nu la toată ziua, stătea la calculator și mânca cartofi pe zi, mai prăjel, mai de-astea și nu se îngreșea. Păi da, nu merge, mă, așa. Ce mă, ce? Și ce trebuie să fac? Trebuie să te apuci de un sport, să iei suplimente, să faci ceva ca să crești în masă. Ce mă vorbiți de cât de slab e Antoniu? Tu-ți morții, mă, nu vorba de cât de gras ești tu. De Da, ce cu mă? eu toată ziua mănânc și nu mă îngraș. Pă, pe și eu mănânc și dai balena. Azi am mâncat și piurea, am mâncat și cereale, am mâncat și friptură și legume.